Primul meci al noului sezon de Survivor România s-a încheiat. S-a încheiat zi de vară până în seară. S-a jucat aici, în Dominicană. O singură echipă ce a judecat kitul de unelte. Iar această echipă este echipa Războinicilor. Aplauze pentru voi, Războinicilor. Aplauze și pentru voi, faimoșilor. Matematica acestui prim meci este fulminantă. De 4 ori egalitate, faimoșii au condus cu 3 puncte înainte. Prima dată când războinicii au intrat în avantaj a fost și data la care s-au depărtat. Iată, și-au învins, cum spuneam, kitul de unelte în posesia echipei Războinicilor. Și vreau să vorbesc cu voi, Războinicilor. Vreau să vorbesc cu tine, Ștefania. 2 puncte din 2 intrări pe traseu. Cum te simți în calitate de aducătoare, practic, morală a acestui kit de unelte la tine în echipă? Domnul Dan, pot spune că în viața mea n-am trăit așa emoții. A fost super. Deci nici nu pot să exprim sentimente care am avut, îmi vine să plâng acum. Deci fericirea care îmi doream așa din suflet. Ne-am îndepărtat, de faimoși, dar când am reușit și am revenit fiecare punct cu punct, îmi venea să plâng de la fiecare tură când intrau colegii mei și când am reușit. Eu auzeam că strigă 9-8, eu nu știam scorul exact, eram 8-7 și când au zis 9-8, am zis, aoleu, e pe mine asta. Și după aia când am reușit aici, am văzut la un moment dat că Laura avea și una și am zis, dă-i dacă dai, dacă nu, poate dă ea. Și când am dat-o, mi-au tremurat picioarele, au venit colegii mei și a fost o senzație super, super. Și s-a recuperat Laura Giurcanu, însă cum ți le-ai judecat tu? Poate chiar e mai bine că n-ai știut ce presiune are pe umerii tăi. Liviu, un moroșan în Dominicană, 2 intrări, 1 punct adus. Cum simți punctul ăla pe care l-ai adus? Ai pierdut practic debutul cu Emil Rengle, însă ai adus un punct. Am pierdut debutul cu Emil, am avut foarte mari emoții, chiar dacă nu pare. Am fost foarte emoționat. N-am avut grijă la energie, am alergat, am crezut că e mai rapid, deși... Și... am încercat să-mi dozez energia, dar n-am reușit. Și mă foarte tare demoralizez când pierd. Noroc cu colegii mei care m-au ajutat și mi-au ținut moralul ridicat. Și cu Cerebel, care îl respect și îl salut, un om de nota 10, a fost foarte ok și... Însă îmi pare rău, să sperăm că data viitoare o să vă bați. Nu să sperați voi! Trebuie să ținem și cu voi, că suntem oameni până la urmă. Mulțumesc, Liviu! Mulțumesc. Cum spuneam, tribul Războinicilor este cel care câștigă primul meci la Survivor România. Mergem către tribul faimoșilor. Andreea Tonciu, cum simți această înfrângere? Iată, primul meci, o înfrângere, deși aveați meciul în mână la un moment dat. Domnul Dan, încerc să mă abțin cât pot de tare. Sunt foarte supărată pentru că niciodată în viața mea nu mă gândeam că 1,40 m o să mă învingă pe mine. Niciodată! Ai reușit să aduci un punct din cele 2 intrări. Da. Deci asta o satisfacție? Este o satisfacție foarte mare și acel punct îl dedic fetiței mele care se uită acum la noi și o iubesc foarte mult! Mulțumesc, Andreea! TJ Miles, 2 intrări, 2 puncte aduse, însă iată, tribul Războinicilor este cel care va folosi kitul de unelte. Bravo! I know, hold on. Fii atent. Chestia este că lumea trebuie să înțeleagă că asta nu este un race, e un marathon, you know? Trebuie să aveți grijă că nu mă accidentați, chestii, deci eu mă bucur pentru voi. Dar de-abia am început. Și o să avem, good job, și o să avem multe chestii și să știi că ne-am aflat multe despre voi azi. Eu am aflat multe despre voi azi. Și despre noi. Și noi nu ne-am lăsat niciodată, nu ne-am lăsat bătuți, niciunul din noi care a pierdut sau care a câștigat, whatever, nu a quit, like, nu s-a lăsat. Și se spun, până la capăt, până la sfârșit am dat. Și oamenii care au câștigat, au muncit. Aia care au pierdut și noi am muncit, dar uite așa a fost să fie azi. Deci, good job, vă aplaud, dar de-abia am început. Deci, get ready! Get ready! Get ready! Tribul faimoșilor, iată, tribul Războinicilor. Vreau să vă spun că am văzut și eu multe meciuri și confruntări la Survivor și pot să vă felicit din toată inima. Ați început foarte bine! Survivor România 2022, cu primul meci care se încheie aici, a început fenomenal! Războinicilor, mergeți pe insula voastră și vă bucurați de un lucru pe care poate nu-l realizați în momentul ăsta ce ați câștigat. Cât de vital este să ai această trusă cu scule, să aveți focul, să vă încălziți și ca un element care vă însuflețește, mergeți pe insula voastră cu kitul de unelte. Tribul Războinicilor!
Voi, faimoșii, de asemenea mergeți pe insula voastră. În zilele următoare însă veți primi și voi hitul acesta de unelte. Pentru că au câștigat războinicii, le aparține lor. Și acest avantaj la pornire, cum spuneam, aparține lor. Reiau, o să primiți și voi în zilele următoare. Aventura va continua și pe Voio la finalul acestei seri grandioase. Survivor Extra Show îți aduce momente cu totul extraordinare, prezentate de câștigătorul sezonului trecut, Zani. Aceasta a fost tot pentru astăzi. Iată, tribul faimoșilor, tribul războinicilor. Ne înclinăm în fața dumneavoastră. Vă mulțumim că sunteți acolo, că ne-ați așteptat. Survivor România 2022 a început. La revedere, pe curând!